Salut! Sunt Alexandru Stanca, coach inspirațional și motivațional și astăzi îți voi vorbi despre modul în care poți să-ți crești rapid nivelul energetic. Sunt convins că ți este cunoscută cel puțin una din formulele: nu mai am energie de nimic, mă simt sfârșit, nu știu ce am, etc. Ce poți face în asemenea situații? În primul rând, fă ceva, orice. Pentru că inițierea unei acțiuni, oricât de mică ar fi aceasta, te scoate din starea în care te afli. De exemplu, o plimbare scurtă, practicarea unui sport, lecturarea unei cărți, așternerea pe hârtie în mod cât mai detaliat a programului tău viitor sau, de ce nu, modelarea comportamentului tău sau al celor din jur. Asupra ultimei metode mă voi opri în continuare. În urmă cu ceva timp eram la un curs la care participanții veniseră cam apatici și cu un nivel foarte scăzut de energie. Două stări pe care au reușit să mi le transmită și mie. În pauză, Zoia Zărnescu, trainerul cursului, mi-a spus: știu ce pot să fac ca să ridicăm energia grupului. Inventăm un joc. Și imediat am început să contabilizăm ce aveam de fapt. Câți participanți, ce spațiu aveam la dispoziție, câte echipe putem să facem, etc. Și aproape imediat am simțit ceva foarte interesant în corpul meu și în mintea mea. Simpla enumerare a datelor pe care le aveam la dispoziție a început să aducă energie în corpul meu. Și pe măsură ce jocul începea să prindă formă, am simțit cum această energie crește proporțional cu creativitatea, entuziasmul și inventivitatea noastră. O energie enormă ce s-a transmis ulterior atât de bine grupului, încât la finalul jocului, participanții cu greu și-au stăpânit entuziasmul și și-au regăsit locurile în sală. În concluzie, dacă nu poți folosi una din metodele enumerate la începutul acestui material pentru a ieși din stare și a te energiza, adu-ți aminte că, folosită în mod optim și creator, imaginația ta este cea mai puternică armă pentru a te energiza atât fizic cât și mental. Baftă și inspirație!